Măi, de ce stăm mai noi trezi? Aia treziți-vă și voi. Da, eu văd Denis, au fost comic. Hai, treziți-vă, dați dopul jos din ulei, treziți-vă. Pușini, mă măritați. Doar robește să văd. Nu eram după uși, pe sus, pe jos, nu se mai înțelegea nimic. De ce ne credeți că i-a plăcut lui Giulia așa, acum când? Păi nu știu, asta ne spun. Eu cum să dau cu părerea? Din cuplu oricum nu spune. Din cupluri oricum nu se spune. Păi da, dar noi să ne dăm, să spunem de cine credem, chiar suntem cuplu, știi? Dar eu de unde am să știu? Am fost acolo. Logic. Eu am fost acolo, nu să știu. Mai Cătălina, tu înțelegi de cine crezi? Crezi, nu de cine Îți bag știi cuculița sigur. în ochi dacă urle la mine.